Hei, bună ziua și bine v-am găsit la un car vlog. Numele meu este Bogdan Lupu și astăzi vă voi spune câte ceva din viața din Germania. Eu am plecat din România în 2017. În 2014 am efectuat un studiu social cu celelalte țări europene în comparație cu ce se întâmplă în România. Și am considerat că ar cam trebui să plec peste câțiva ani pentru a putea trăi mai bine într-o societate mai axată mai bine pe populație, adică care se focusează pe populație. În general, Germania, Franța, și am ales Germania. Germania mi s-a părut că este o țară, din punct de vedere economic, stabilă, cu mici discrepanțe în anumite perioade. Dar, per total, am preferat să aleg drumul meu cel mai greu și al familiei mele, pentru că știam că voi răzbate. Ideea este următoarea. În 2014 m-am gândit să plec, nu știam perioada când voi pleca, simțeam că trebuie să plec, dar nu garantam, nu știam în ce an, chiar nu mă gândeam. În 2017 m-am hotărât împreună cu soția să luăm un apartament în România. Nu am plecat la modul că nu pot achita, vezi, Doamne, apartamentul sau nu. Am luat acel apartament, toate bune, am muncit împreună. Eu la un moment dat i-am spus, 2017 spre sfârșitul anului, să știi că eu o să plec. Deci cu 3 luni înainte să plec, i-am spus acest lucru soției. Soția s-a uitat la mine și a zis, știi ceva? Ar fi bine, că aici viața asta socială, economică, financiară de aici nu-ți oferă mai nimic. Practic, rămâi tot timpul vieții tale sclavul societății, să spun așa. Bun. Eu nu mi-am dorit asta. Am zis, mai stau 2-3 luni să pun un plan la punct. Am stat 2-3 luni și am plecat după aceea. În 8 luni de zile, făcând economii și toate cele, am fost în România, am adus soția și copilul. Copilul a început grădinița, ulterior școala, toate bune, până și ziua de azi. Ne aflăm în anul 2022, luna ianuarie, la momentul când fac video. Și ce să credeți? Am avut un feeling bun. Eu nu vreau să mă laud, dar aveam ceva în interior care îmi spunea se va întâmpla ceva rău. Nu știam ce, dar aveam tot timpul gândul ăsta. Poate era o frică, poate era ceva de o stare psihologică care, nu zic că de disconfort. Eu aveam confort, aveam de toate. În România, într-adevăr, mă aflam în starea aia de confort. Știți cum e, ai de toate, ai casa, îți plătești rata, totul mecanizat, da? Totul venea lunar factura, o plăteai, rămâneai cu ceva bănuți, te duceai un weekend undeva, te distrai un pic, veneai înapoi luni la muncă. Și mi s-a părut că prea sunt robotizat așa în societatea asta. Și nu vreau să mă dezvolt, dar nu găseam o breșă, nu găseam o portiță măcar deschisă pentru mine, pentru a mă dezvolta eu. Pentru a putea aduce un venit financiar mai mare familiei, logic. Și de aceea am hotărât să plec. Trăind aici și aici cu greutăți, cu mici probleme, logic, ca peste tot, în orice țară trăiești, ai probleme, nu zice nimeni, vino și va fi ca în Hawaii, stai sub palmier și n-ai treabă, te uiți la apă. Nu, peste tot, în orice țară e așa. Acum, eu făcând și acest filmuleț, pun pariu că mulți români mă urmăriți. Cei care aveți probleme financiare, cei care aveți un business de început și nu știți cum să-l începeți, sau nu cunoașteți legislația din Germania, sau aveți o idee de business care vreți să o dezvoltați, dar nu aveți un ajutor, puteți lăsa comentarii, mă puteți întreba. Eu am să aloc o oră, în momentul când am multe întrebări, am să aloc o oră pe zi, dacă este nevoie, să vă răspund la comentarii și să vă ajut în limita posibilităților mele pentru a vă dezvolta voi. Dar, sincer să vă spun, ține de voi în mare parte. Ține de voi, pentru că
trebuie să vă doriți lucrul ăsta. Trebuie să ieșiți și voi din starea de confort a voastră. Știu că este plăcută și mie mi-a plăcut o perioadă. De exemplu, din 2017 muncind aici a fost mai bine, am fost liniștit, toate bune. Am adus familia, toate bune, ok. Dar mă simțeam în starea aia de confort care nu-mi convenea nici în România și am început să caut breșe, am început să caut și aici portițe pentru a mă extinde din punct de vedere financiar și pentru a-mi da mie o satisfacție, a avea ceva bun, pentru un rezultat bun. Să știu, mă, uite, am făcut lucrul acesta, este bine, sunt pe drumul cel bun, l-am gândit bine, l-am pus bine la punct, am făcut o strategie de business, am făcut tot. Eu acum în Germania sunt un unternehmer, dar ce credeți, în același timp și lucrez. Și este serviciul meu de bază, numărul 1. Mă duc la el cu drag, îmi fac programul, mă pontez, am plecat, îmi văd de business-ul meu mai departe. Aloc 2-3 ore, maxim 4 ore la acest business și merge bine. Ideea este că oricine poate să facă lucrul ăsta. Eu înainte de asta m-am documentat bine, am citit legislația din Germania, am învățat-o. Am vrut să văd ce îmi poate crea benefic mie această legislație și am înțeles că pot să fac multe lucruri. Chiar și ducându-mă la servici. În momentul când business-ul se dezvoltă și vei observa că deții controlul de la an la an, poți să te ții doar de business sau poți să muncești în continuare. Ai de ales, faci cum vrei tu. De aceea vreau să vă spun un lucru. Creați-vă oportunitățile, încercați să vă autoevaluați în primul rând și după aceea să vă autoevoluați. Pentru că societatea se va pune, începând cu anul ăsta 2022, vorbesc de aici, de societatea din Germania, se va pune într-o accelerare, într-un timp foarte scurt, vor evolua foarte multe lucruri, și negative, dar și pozitive. Și voi trebuie să fiți pregătiți. Unii deja sunt pregătiți de ani de zile, cei care locuiesc aici, indiferent că sunt români sau de aici, de ai țării sau din altă țară. Dar eu vorbind acum românește, sunt sigur că sunteți mulți care mă urmăriți și puteți da videoclipul mai departe. Încercați să vă creați un mic business, pentru că aveți voie în Germania. Dacă știți că aveți o portiță de 3-4 ore pe zi, doar 3-4 ore, atât, 4 ore astea. Dacă știți că stați pe canapea și aveți la sertar ceva idei, scoateți-le, rumegați-le bine, vedeți ce e profitabil, ce nu și aplicați-le. Da, doamne, aplicăm și la dreapta. Eu sunt cu GPS-ul mașinii acum. Și încercați să aplicați, să vă creați un business pe lângă servici. Încercați să aveți un serviciu cât mai ok, să nu lucrați foarte mult. Știu că sunt unele servicii și în Germania unde lucrezi mai mult de 8 ore. Da, e ideal să lucrezi 8 ore undeva la un job, în așa fel să ai timp și pentru proiectul al tău, care îl poți face de acasă sau personal. Ideea este următoarea. Eu în 2014 am observat viața socială din România, cum că se afundă într-o continuă, și în general lumea, într-o continuă animalizare. Adică populația nu mai este sociabilă, nu mai este, cum să vă spun eu, pozitivă. Adică când stai de vorbă cu un om, și asta am observat și la alte persoane între ele, cât și eu personal, discutând și cu alte persoane. Și vă spun de ce, din cauza problemelor. Totul pleacă de aici. Este o problemă de nivel psihologic, să spun așa. În momentul când o persoană este stresată dintr-un punct anume, dintr-un motiv anume, gen financiar, da? O familie nu se ajunge cu banii, o familie dacă nu au puterea să țină controlul și a demara un proiect pentru a putea să creeze ceva în viitor și să-i fie ușor, să treacă peste câțiva ani ușor, pentru că vedeți și noastră în lume, la ora actuală se întâmplă un fenomen foarte, foarte important și numai cei puternici vor rezista să țină pasul cu această dezvoltare. Chiar și cei care nu pot, le-aș acorda un sfat la modul să se autoevalueze
și să încerce să se auto-evolueze. Pentru că în ziua de azi, după cum au spus și alți specialiști și o pot spune și eu, avem la îndemână aparatul necesar, avem tot ce ne trebuie. E vorba aici să fii odihnit ca să poți să-ți dezvolți un proiect al tău de viitor. Indiferent pe ce domeniu, poți să pleci pe orice domeniu, atâta timp cât este testat de tine, cel puțin 6 luni, maxim un an, în diferite metode, și după acel test tu vei putea vedea că el poate fi pus în practică și că într-adevăr va avea rezultate, garantat va fi bine. Bun, ce m-a determinat pe mine să creez acest mic business pentru a-mi aduce un surplus financiar? Eu am observat cum că salariile în Germania sunt din ce în ce mai mici. Făcând un studiu practic personal, de acum 40-50 de ani, pornind de la salariu și moneda din anii respectivi până în ziua de astăzi. Și practic sondajele nu prea sunt în creștere, ci în scădere. Și știți foarte bine, la noi în România sunt mult în scădere salariile, în jos, iar practic tu ce trebuie să plătești ca și consumator este foarte mult, este peste puterea ta financiară. Eu acum nu zic, toți visăm să avem lux, să avem mașini, să avem fel și fel, timp liber mult pentru a petrece, pentru a călători, dar nu este accesibil pentru toți acest lucru. Vedeți dumneavoastră, eu făcând analizele astea, da, am constatat anumite chestii și am preconizat că vor veni probleme mari peste omul normal, peste cel de rând. Iar dacă acela nu va avea puterea să se ridice din punct de vedere financiar, va stagna acolo, cu un venit nesigur. Pentru că, să fim sinceri, astăzi dacă te duci să muncești chiar și în Germania, într-o fabrică, unde se spune că ești plătit bine, că așa mai departe, etc., se dă bonus, ți se dă cu tare, ok, asta ți se dă, într-adevăr, ce se scrie acolo, dar vei observa că la sfârșit de lună nu prea rămâi cu cine știe ce, cu 500 de euro, 1000 de euro poate. Sunt familii care nu rămân cu nimic, se împrumută ca să poată să supraviețuiască mai departe. Eu am citit un mare institut economic din Germania, cel mai important institut economic din Germania, a făcut un studiu pentru a descoperi cât la sută din populația Germaniei este într-adevăr bogată. Acest studiu spune așa, că 10% din populația Germaniei este bogată, că doar 10%. Ok, ei pe ce s-au bazat? Au început să pornească acest studiu de la a pune în calcul, la baza studiului, un cuplu, da? Fără copii, deci ține cont, un cuplu fără copii. Și au spus așa, dacă un cuplu fără copii câștigă 3500 pe lună de euro net în mână, să le rămână, aceștia se încadrează în primii 10 oameni bogați ai Germaniei. Familie bogată în Germania, dacă vorbim de familie. Bun. Cel de-al doilea prag, de 5%, a fost atins de către familiile fără copii, care, net în mână, ajung să primească, din joburile lor, 4250 de euro, net în mână. Bun, aceștia sunt în primii 5%. Următorul prag, de 3%, sunt puse familiile fără copii, care ajung să primească în mână, net, pe lună, 7150 de euro. Iar restul, 3%, 2%, 1%, sunt cei bogați care câștigă foarte mult. Nici nu s-a mai spus în acest studiu dacă au copii sau nu au, că logic nu mai contează. Dar
depășesc un venit net lunar de peste 7.000 de euro și așa mai departe, 8.000, etc. Bun. Eu, sincer să vă spun, trăind aici și vorbind cu oameni bogați, oameni normali, oameni din punct de vedere financiar mai scăzut, practic am tras altă concluzie, că realitatea nu este asta. Studiul ăsta a fost făcut și valabil pentru cei 3%, dar eu nu cred că sunt 10% din populația Germaniei, cupluri fără copii care lucrează. Eu nu cred că sunt 10% cu salariul de... Sincer să vă spun. Populația Germaniei, dacă stau bine să mă gândesc, anul acesta este de 83 de milioane 600 și un pic, da? Dintre care scădem pensionarii, scădem copiii până în 18-20 de ani, da? Și rămânem cu o populație care e aptă de muncă undeva la 40 de milioane. Eu nu cred că din 40 de milioane 10% câștigă peste 3500 de euro și nu au copil. Deci eu nu cred asta. În fine, sincer să vă spun, nu vreau să vă speriu, trebuie să vă pregătiți pentru un nou pas și am să vă spun, trebuie să vă autoevoluați și autoevaluați. Pentru că societatea evoluează rapid, începând de anul acesta, și vor fi multe probleme, trebuie să învățați să vă descurcați, să înaintați în viață până aceste probleme, până stres, că oricine poate avea puțin stres, da? Și să mergeți înainte. De aceea eu vă recomand să vă orientați către un business al vostru, să puteți să vă ridicați din punct de vedere financiar. Nu zic să vă părăsiți serviciul, căutați alternativa de a vă păstra serviciul, pentru că este deocamdată bine să aveți și un serviciu. Dacă în momentul în care aveți un business foarte mare și lucrați la scară largă și câștigați foarte mult și considerați că puteți să lăsați serviciul, da, este ok, nu e nicio problemă. Dar căutați să vă agățați de ceva, căutați să faceți ceva pe lângă serviciu, pentru că eu sunt sigur, mai ales aici în Germania, vorbesc cu cei care locuiesc aici, sunt sigur că aveți 3-4 ore pe zi și decât să le petreceți cu, nu știu, cu statul pe canapea sau la televizor sau pe joc sau pe internet, puteți să creați ceva pentru noastră, puteți să scoateți ceva din sertarul cu proiectele voastre care vroiați mai de mult să faceți și să începeți să le documentați, să vedeți dacă puteți să le puneți în practică, să analizați, să faceți ceva, să creați. Pentru că veți descoperi că orele alea 3-4 pe zi în care veniți de la servici și practic le stați în casă sau ieșiți afară dacă e frumos, să, nu zic, da, omul să se plimbe, nu e nicio problemă, se poate plimba omul. Dar când știi că stai în casă degeaba 3-4 ore și nu faci nimic, mai bine devii productiv decât să stai orele alea degeaba. Poți face ceva de acasă, creativ, poți face un business, o muncă de teren, egal. Important e să vă crește sursa financiară, pentru că vor veni vremuri grele începând de anul acesta. Sincer să vă spun, inflația din Germania a crescut cu peste... E o scumpire foarte mare la curent, la gaz, la chirii, cei care stați și cu chirii, da? Care vă va împovăra și mai mult. Iar cei care au apucat să facă un antreprenoriat mai din timp nu vor simți aceste probleme. Dar încercați să vă învățați, să vă adaptați, să anticipați anumite probleme care pot apărea în viitor. Să spunem așa, să învățați să creați un program de fezabilitate, dar nu legat de mediu, ci de familie, de finanțe, de a vă merge bine în viitor. Pentru că aveți timp, sunt sigur. Cel care lucrează 8 ore are timp să pună în aplicare un proiect simplu de la care poate să urce și să prospere și să ajungă să lucreze doar la acel proiect. Eventual să-și lase serviciu, văzând că are profit, cum am mai spus înainte, și vă garantez eu că
nu veți avea probleme niciodată, pentru că treaba asta funcționează, vă spun eu. Trebuie să dați și un efort, nu trebuie să vă gândiți acum, păi gata mă, fac ceva, stau acasă, bam bam, din computer, din laptop și merge treaba. Se poate, o vânzare online, se poate să deschideți un magazin online, să vindeți haine, să vindeți orice. Apropo, am să vă dau și detalii cum puteți să faceți lucrurile astea. Pentru că urmează, în 2 ani, va fi un boom extraordinar pe magazinele de fashion. Dar de ce spun extraordinar? Am să dau din casă un pic. Magazinele online fashion au început să scadă în vânzări încă de anul trecut, de până septembrie-octombrie. Și vorbim la mod mondial, în toată lumea. Și se vor crea magazine sub formă de franciză de către anumite firme importante care sunt recunoscute în lume și vei putea să cumperi această franciză în toată lumea. De exemplu, eu dacă locuiesc în Germania, voi putea să plătesc acea franciză și să am magazinul. Și va fi implementat un sistem care nimeni nu se gândea că va putea fi făcut. Eu nu vreau să dau mai mult din casă, dar credeți-mă că viitorul sună frumos, dar nu stați în baza serviciului, pentru că dacă stați în baza serviciului, nu aveți cum să faceți pasul următor. Învățați să faceți pasul următor, nu este greu, întrebați oameni mai inteligenți, întrebați colegi, vorbiți cu oricine, agățați-vă de orice informație care vă este în folosul vostru, pozitivă vorbind, și dați drumul la un business. Fiți antreprenori, lucrați pentru voi, fiți deștepți, pentru că ăsta va fi viitorul. Să vă spun sincer, ăsta va fi viitorul. Nu spun că va fi viitor din punct de vedere online sau practic te duci în magazin și cumperi, de exemplu dacă te axezi pe vânzarea online, pe retail, dar vă garantez că ăsta va fi viitorul, și pe online și pe vânzarea directă, pe retail direct cu clientul față în față. Ideea este că trebuie să puneți în balanță totul. Chiar și după studiul ăsta economic care vi l-am spus mai devreme, la sfârșitul videoclipului, puteți sta cu soția, pentru că este dedicat familiilor și vreau să ajut familiile din Germania, cât și cele din România, și cele din Anglia, și toți cei care mă puteți contacta, puteți lua legătura cu mine pe acest canal YouTube, lăsând un comentarii, eu vă răspund la ele, vă ajut cu tot ce pot și în limita timpului meu disponibil am să aloc o oră pe zi la orice comentariu. Vreau să vă spun că trebuie să discutați cu soția, să vă faceți calculele, să observați minusurile din venitul vostru, să vedeți cum să le eliminați și țineți cont. Minusurile mari, încercați să le eliminați primele, pentru că minusul mare în bugetul vostru de familie, logic, plătiți și o dobândă mai mare. Și încercați să atacați acel minus mare, dacă aveți, în bugetul nostru. Bun, eu acum am să intru pe autobandă, sper să pot să conduc mai liniștit. Aici am fost așa până câteva sătucuri și am să vă spun câteva lucruri interesante. Un mare regizor și actor pe nume Sergiu Nicolaescu, Dumnezeu să-l ierte, a spus așa: oamenii foarte deștepți sunt rari. Ai observat cât de copleșitor este numărul proștilor în lume? Nu râde, nu-i disprețui. Proștii sunt necesari oamenilor inteligenți, tot așa cum oamenii cinstiți sunt necesari scurcilor. Proștii calmează și odihnesc inteligențele obosite. Grav este atunci când sunt prea mulți sau prea proști. Încercați să munciți, să vă țineți locul de muncă, încercați să vă adaptați un business mic, atât de mic, pentru că poate fi mare, și să-l observați de-a lungul a unui an, să spun. Observați când aveți profit, când nu aveți profit. Egalați, vedeți, când n-am avut profit și am avut profit la jumătatea anului,
mi-a acoperit și minusul acela, am fost într-o continuă creștere. Dacă sunteți într-un plan orizontal și practic rezultă o egalitate, nu este bine. Trebuie să faceți ceva ca anul următor să aveți creștere continuă, să încercați să vă adaptați, să nu mai aveți minusuri sau stagnări. Și de aceea vă spun, când vă băgați într-un business, chiar și mic, încercați să-l rumegați foarte bine, să anticipați anumite probleme din viața voastră și să încercați să faceți să vă fie bine, încă o dată vă spun. Pentru că societatea asta se dezvoltă foarte repede începând de anul acesta. Și cine nu e pregătit, nu se știe ce se va întâmpla. E posibil să munciți mai mult, e posibil să stați peste program, să faceți ore, da? La primul vostru job, numărul 1, ca să puteți să câștigați mai mulți bani și să vă puteți întreține familia. Și vă spun eu că la un moment dat nu o să vă convină, pentru că o să vă simțiți cumva prăjiți pe interior, inclusiv aici. Când lucrezi la un program normal și ai timp de gândire, poți să dezvolți ceva, fii practică. Cam asta aveam să vă spun. Sper că puteți să dați un like, să-mi lăsați și un comentariu sau dacă aveți întrebări, întrebați-mă.